incredibil, acum încearcă să șuteze la 2. Gol! Incredibil! Pune mai aproape, acolo unde ești tu. Aici? Da. Și dă-i așa tare cât poți tu. Dau celălalt. Dă-i așa tare. Bă, ascultă-te, bă, ăsta. Că trebuie să... Ai de capul meu. Ușoară bine. Mucilă. Adidas lui Nike. Îți ducea, mă, tine, că n-ai înainte. Hai, putu, bă, ia să bă, putu. Nimeni nu uită, doamne. Gol! S-a zis că s-a îmburdat foc. Dai la pase. Pun eu. O, sucit. Mare gol. Și șută. Forță poartă dublă, pui să și asupra una. Ia! La dai un șut. Și ratezi, uite-te. Ia cu ratezi. Eu! Ai de cap. Bă, lasă-mi. Ai. Hai să vedem cum o fut. Nu cred. Dă pe lângă, dai. Ii, uite-te, mă, ăsta. Stai acolo, să dau eu. Ce ți-am zis că aici vine? Pământul. Dacă vii. S-a călcit, bă.